Salutare dragi prieteni, în videoclipul de astăzi vă vom prezenta cum puteți ajuta plantele de roșii când temperaturile trec de 30 de grade Celsius, când soarele arde cu putere, iar temperatura trece de 30 de grade Celsius. Roșiile intră într-o perioadă grea, deși par puternice, în adâncul lor suferă, frunzele se răsucesc, iar la 32 de grade Celsius polenul devine neviabil, iar planta va avorta florile, cum se spune în termeni, fructele formate se opresc din dezvoltare, iar totul pare să stea pe loc din cauza căldurii, dar natura ne oferă soluții simple, naturale, pe care trebuie doar să le folosim cu înțelepciune. În videoclipul care urmează, noi vom prezenta 3 pași simpli, pe care dacă îi veți urma, veți avea roșiile sănătoase și productive și pe timpul caniculei. Pasul 1 este udatul cu apă la rădăcină. Când este cald, cea mai mare greșeală este udarea superficială care răcorește pământul de la suprafață, lăsând rădăcinile însetate și slăbite. De aceea trebuie să folosiți 3-4 litri de apă la fiecare plantă de roșii odată la 2 zile, dimineața de vreme sau seara târziu, astfel încât apa să pătrundă până la rădăcinile profunde din sol, pentru că acolo se naște rezistența plantei de roșii și de acolo se formează roșia dulce și cărnoasă. În afară de asta, dacă aveți solar, folosiți o plasă de umbrire, între 30 și 50% din umbrirea plasei. Asta este tot cu pasul 1. Să ne apucăm de pasul 2. La pasul 2 vom folosi frunză de urzică. Urzica nu este doar o buruiană, ci un adevărat miracol pentru roșii. Pe vremea caniculară, când roșiile suferă, această plantă este o adevărată gură de aer pentru roșii. Urzica hrănește, fortifică și apără de dăunători. Aceasta conține fier, calciu, siliciu și azot natural, tot ce îi trebuie plantei de roșii ca să fie sănătoasă. Adică tot ce îi trebuie plantei de roșii să depășească mai ușor căldura. În plus, alungă dăunătorii care atacă roșiile și previne boli fungice care apar frecvent pe timp de caniculă. Haideți să vedeți cum preparăm aceste frunze de urzici pentru a aduce aceste beneficii roșiilor. Pentru început, noi vom folosi frunzele de urzici, deoarece tulpina este bătrână și are foarte multe semințe. Acum vom pune 2 mâini de frunze de urzică într-un vas, nu le mai cântărim. Vom pune apă fiartă bine peste ele până acoperim aceste frunze de urzică. O vom acoperi și o vom lăsa la infuzat 2 ore. După ce au trecut cele 2 ore, vom strecura infuzia din frunză de urzică. Vom pune această infuzie într-o pompă de stropit. Și vom completa cu apă până la 2 litri. Vom agita bine această infuzie. Iar acum, haideți să mergem să vedeți cum o folosim. Această infuzie de urzică o vom aplica foliar. O vom folosi dimineața de vreme sau seara foarte târziu. Această infuzie de la pasul 2 o puteți folosi o dată pe săptămână. Iar dacă vă doriți rezultate foarte bune, trebuie să aplicați și soluția de la pasul 3 la 4 zile după ce ați folosit pe aceasta. Spre exemplu, dacă soluția de la pasul 2 am folosit-o luni,
vineri putem să folosim soluția de la pasul 3. Iar acum haideți să ne apucăm de pasul 3, care este foarte important. Când temperaturile depășesc 32 de grade Celsius, florile roșiilor încep să se usuce și să cadă. Acesta este un fenomen numit avortarea florilor la roșii, iar polenul de la flori se arde de la soare. Acestea nu vor mai fructifica, iar mușețelul va ajuta ca un balsam vindecător, protejând florile și ajutându-le să rămâie fertile, chiar și în zilele cele mai călduroase. Acesta menține viabilitatea polenului, ajutând la formarea normală a fructelor și sprijină legarea rodului, prevenind avortarea florilor la roșii. Și asta nu este tot. Proprietățile mușețelului sunt antifungice și va ține bolile fungice la distanță. Haideți să vă arătăm cum preparăm această infuzie de mușețel și cum o folosim. Pentru a putea face al treilea pas, vom pune o lingură de mușețel într-un vas. Și vom adăuga apă fiartă bine până la 1 litru. Vom pune un capac deasupra și vom lăsa-o la infuzat 2 ore. După ce au trecut cele 2 ore, vom strecura această infuzie de mușețel. Vom adăuga apă până la 1 litru, pentru că a secat un pic mușețelul. O vom pune în pompa de stropit. Și vom mai pune încă 1 litru de apă peste această infuzie. În total 2 litri de infuzie. O vom agita bine și haideți să mergem să vedeți cum o folosim. Această infuzie de mușețel o vom pulveriza fiind pe flori și pe frunze. O putem pulveriza pe toată planta pentru că nu îi va face rău, iar obiectivul stropirii sunt florile mai mult. Combinația acestor două infuzii împreună cu o udare corectă este rețeta unei recolte sănătoase, chiar și în arșița verii. Să vă spunem și un program cum le puteți folosi. Udatul cu apă îl facem regulat la 2 zile. Udăm adânc, folosim 3-4 litri de apă la fiecare plantă în parte, iar infuzia de urzici o puteți folosi luni, iar infuzia de mușețel o puteți folosi vineri. Atenție, cele 3 operațiuni trebuie făcute dimineața de vreme sau seara mai târziu. Aceasta este una dintre cele mai bune metode pentru a proteja plantele de roșii de căldură, compusă din 3 pași simpli. Asta este tot, dragi prieteni, cu videoclipul nostru de astăzi. Să sperăm că vă este de folos. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, un comentariu. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Să aveți o zi bună. Salutare!